Bă, Oh, no. Bă, deci ca să fie creatoră, eu știi, trebuie știi că dacă trebuie să simplifică, că care e din ăsta, nu știi. Să știi că posibil să nu pice. ce faci, Thomas? Este probabilitate de 50% să nu pice. Are din minusul, nu cum să nu pice. Thomas, ce faci? Deci că posibil să nu pice. Ce mai bine? Are 205 kg. Nu-ți date, mă, care este. Bine, acum că ne intră Luca, am uitat că are 9 ore. A, Thomas, nu mă mai jur, nu nimic. Nu, frate, nu, că ți-a... Acum mă simt mai bine că ți-a dat o oră. Ce, mă? Mă simt mai bine acum, că când o să vin pe poți să stai o oră. O oră ce? O oră ce, mă? O oră, mă, ca playtime. A, mișto. Aron. Cine e Aron? Noi trei fete cu pătră, delete. Avem Arad pe server. Da, n-aveam 30 de ore jucate, mă? Aveai cam 50. 50, și mai bine. Și de ce acum am o oră? Nu. A, așa că vrei tu, este? Este, mă? Nu știu, mă, nu știu. Păi de ce nu știu? Bă, n-am ce ai făcut tu. Ce-am făcut tu? Bă, mă, gata-și gura ta. Doar ți-am spus Thomas. Ce-am făcut? Nu știu, mă? Nu, de ce să știi tu, mă? Parcă n-am. Ești mai prost de fel, este? Da, așa în sine, da. Da. Mișto, mișto. Și ce, îmi dai și bani? Nu să... Și pe serverul de Discord de ce nu mai sunt? Că asta nu știu, chiar nu știu, ca să nu apare nimic, da, vezi. Da, mai jos nu, n-a apărut absolut nimic mai jos. De. Fii atent, dacă dai mai jos să-ți dau 1 euro. N-ai nevoie. Uite, vezi că ți-ai aici bani, uite, unde vezi tu? Eu sunt jos de tot. Ia, dai jos de tot. Nu, în a treia pagină jos de tot. A, deci pe a doua pagină. A, pe a doua pagină de ce nu dai? Ce-i? Dai, caută ce acolo. Dar nu vedeți nimic. A, nu-i nimic, tocmai ce m-am văzut singur. Nu-i nimic? Zici tu? Nu. A, nu. Unde vezi tu zău coxiți? Oh, nu-l văd, e ceva, sunt ceva vedenii, nu știu. Oh, ce mă, m-am trepat eu, este? M-am trepat eu, este? Nu văd niciun zău coxiți. Aha. Ăsta nu e mai nici. Stai de sigur. Dai, colegă. Sache. Da, mă, mișto. Ce pot să zic? Nu știu ce ai făcut eu. Bă, da, mă, cum zici tu, hai, eu te las.